Hei, bună! Sunt eu, vecina ta. Și astăzi o să fac un fel de plăcintă cu mere în formă de strudel. Dar o să fac eu aluatul de la zero, bineînțeles. Nu am aluat cumpărat. E prima dată când fac acest tip de aluat. Nu pare foarte complicat, dar pare că are niște tehnici de croissant. De aluat de croissant. Nici din acela n-am făcut. Poate să fac vreodată. Dar încep cu ceva asemănător, să-i spunem. Am fost și în vizită la bunica weekendul trecut și am luat asta, această sită, acest ciur, acest lighean, pentru că o să fac porție dublă. Și pentru început, ghiciți ce trebuie să fac. Trebuie să dau pe răzătoare untul, pe care l-am ținut la congelator. Îmi spune să-l țin jumătate de oră. Eu cred că l-am ținut mai mult de atât, dar e ok. Trebuie să fie foarte, foarte tare. Și hai să vedem. Este un aluat destul de clasic, pentru că are doar unt, făină, puțină sare și apă. Și puțină zeamă de lămâie. Și ăsta e tot aluatul. Nici nu trebuie frământat, dar trebuie să stea la frigider câteva minute, apoi trebuie să-l întind, iar să-l bag la frigider, iar să-l întind, iar să-l împăturesc, bla bla bla, de vreo 5 ori trebuie să fac asta. Și abia apoi pun umplutura și îl bag la cuptor. Deci asta e cel mai enervant la această rețetă. Dar ca și complexitate nu mi se pare foarte, foarte greu. Ce frumos! Zici că e brânză. Bun, o să o mici destul de repede pentru că nu vreau să se topească untul. Asta e și ideea. Să fie cât de cât unt rece. Dar probabil că textura finală o să fie mai specială dacă îl dau pe răzătoare. Botul de bucăt. Am terminat, cam așa se prezintă untul dat pe răzătoare. Și acum trebuie să cern 500 de grame de făină. Am aici 500 de grame de unt și mai trebuie să pun 500 de grame de făină, pentru că fac porție dublă. Dacă vreți să faceți doar o porție, puteți să puneți doar 250 de grame în fiecare. Perfect. Puțină sare. Nu avem drojdie aici, în această rețetă. Și acum trebuie să amestec asta și să arate ca nisipul umed, să aibă consistența nisipului umed, iar apoi să adaug apă ca să se formeze totuși un aluat. Apă cu puțină zeamă de lămâie. Aici am 200 de ml și cu vreo 2 lingurițe de zeamă de lămâie. După ce am format aluatul, nu trebuie frământat, trebuie să formez o bilă de aluat pe care o bag într-o pungă de plastic, din aceea cu ziploc, cu fermoar, și 20 de minute stă la frigider. Apoi scoatem la frigider, îl întindem, îl împăturim, o să vă arăt, și după îl punem iarăși în pungă și iar îl dăm la frigider pentru 20 de minute. Și mai facem de încă 2 ori chestia asta, iar ultima dată îl lăsăm 15 minute la frigider, cât timp sau gelifiat. 970 de grame, plus ce mai punem zahăr și puțin unt, ceea ce am pus aici. Deci, pentru că fac porție dublă, o să pun tot. Nu mai stau la discuții. Sunt bucăți puțin mai mari decât cele pe care le prezint aici în carte, dar nu este nicio problemă. Bun, deci o să pun 850 de grame în fiecare. Perfect. Bun. First things first. Mai uit toate aici. 25 de centimetri. Laturile scurte. Ok. Deci laturile lungi. Asta că e complicat. V-am zis că trebuie să mă mișc destul de repede, pentru că untul se topește și când se topește, se lipește. Ta-da! Wow, oare se vede de aici?
Da. Perfect. Și acum trebuie să-l împăturim în 3. Avem dreptunghiul lung. Bun. Una. Așa. Așa. Și așa. Bun. O să-l las așa. Și îl punem iar în pungă. După ce le întingi pe ăsta, încă 20 de minute la frigider. A doua rundă. Oh! A treia rundă. Ne apropiem de final. E obositor, n-am să vă mint. Dar merită. Încă 20 de minute, apoi îl întind și îl mai las 15 minute. Bun, și acum ultima parte, în care îi dăm forma finală. Am aproximat eu, că așa e, jumătate. Hai să vedem. Oh, dar tava nu e destul de lungă. Nivelăm. Așa. Bun. Asta e pentru al doilea. Și asta îl punem aici în restul. Le facem buzunărașe. Deci nu vă pot descrie cât de mândră sunt de acest aluat. Pentru că este perfect. E foarte neted și nici măcar n-am folosit mixerul planetar. Cred că de asta îmi place mai mult. Pentru că e făcut de mânuțele mele. Bun, l-am crestat. Și acum o să fac același lucru cu al doilea și o să bag tava aceasta la frigider pentru 15 minute, timp în care o să preîncălzesc cuptorul la 220 de grade. Băgăm asta la cuptor, o să vă las rețeta în descriere cu timpii de coacere și să mai aveți pregătit un ou. De fapt, un albuș de ou, dar eu cred că o să fac cu tot oul. Ca să-i dăm o culoare frumoasă. Asta după ce se coace câteva minute. 20-25 de minute. După dăm cu ou și mai coacem încă 10-15 minute. Apple Jalousie. Hai să vă arăt și altă perspectivă. Este foarte, foarte neted. N-aș fi crezut. Dar se pare că dacă ai răbdare, o să reușești. Faci orice. Nu? Bun. Să vedem ce dimensiuni. Ăsta l-am făcut mai mare decât celălalt. Trebuie să-l mai scurtăm și pe ăsta. O să le pun în tăvi diferite. Nu vreau să le înghesui și să fac o prostie, ca să zic așa. O să-l bag deja pe ăsta, la frigider. Asta este din nou ca să se elibereze aerul. Nu se umfle prea tare prăjitura. E gata și arată ca în poze, ca în filme. Uitați, abia l-am scos din cuptor. Miroase foarte, foarte bine. Aștept să se răcească, bineînțeles. Și deja l-am băgat pe cel de-al doilea.
aștept să tai. Cam ăsta este plăcintostrudelul. Foarte satisfăcător să faci acest aluat și acest desert. Per total, vă recomand. Wow, arată ca un strudel gigant. Pentru iubitorii de strudel. De-abia aștept să mănânc. Bineînțeles că merge cu o cupă de înghețată lângă. Nebunie. Și am și o carte, pentru că tot a apărut filmul despre viața lui Michael Jackson. Cu ocazia asta și aflați despre mine că sunt fană Michael Jackson. Nu sunt cea mai înrăită fană, dar da, pot spune că îl apreciez ca și artist. Și, din păcate, am aflat de el abia după ce a murit. Asta e. Dar am niște postere unice, din punctul meu de vedere, cu el. Am citit și cartea. Nu știu, am citit-o acum mulți ani. Poate o să o recitesc, dar are un scris minuscul și niște pagini foarte, foarte subțiri. Nu mi-amintesc mare lucru, dar, sincer, chiar aș vrea să o recitesc. Pentru că merită. Doamne, sunt foarte încântată de acest strudel. Jalousie. Apple jalousie. Ori pom, așa se zice în franceză, nu? Pom, jalousie au pom. O să mă documentez mai bine despre originea numelui și o să vă scriu în descriere. În data viitoare, vă las cu vecinele!